să fie numele Domnului Iisus Hristos. În această dimineață îl binecuvântăm pe Dumnezeu Tatăl, pe Domnul Iisus împreună cu Duhul Sfânt. Îi mulțumim lui Dumnezeu căci totuși în dimineața aceasta a hotărât și a îngăduit să ne mai adauge o zi la zilele vieții noastre. Mi se bucură inima când mi se zice haidem la casa Domnului. Tu, tinere care asculți cuvintele Domnului, nu-ți împetri inima, dăruiește lui Dumnezeu și El este acela care te va binecuvânta. Va veni o zi, va veni o clipă încât ne vom înfățișa înaintea lui Dumnezeu și depinde ce și cum ai stat pe pământul acesta. Datorită lui Dumnezeu sunt astăzi aici, căci dacă n-ar fi fost El de partea mea, puteam să fiu în alte locuri, puteam să mă trezesc pe patul de spital, puteam să fiu la un oxigen, dar pentru că și mila lui Dumnezeu și harul Lui încă mai există și bunătățile Lui nu s-au sfârșit și îndurările Lui n-au ajuns la capăt, am gândit ca în această dimineață să mă pot ridica din așternutul meu. Chiar dacă ești astăzi în viață, nu ești datorită ție că ești tu cineva sau eu, ci suntem în viață datorită lui Hristos. Lăudat să fie numele Lui Cel Sfânt. În această dimineață îi mulțumim totuși lui Dumnezeu căci a îngăduit să fim în locul acesta. Mi se bucură mult inima când mă împărtășesc cu frații împreună, când se vorbește din cuvântul lui Dumnezeu. Mă rog lui Dumnezeu ca El să ne adaptă pe fiecare în parte. Te rog frumos, tu care asculți cuvintele Domnului de această dimineață, deschideți inima largă înaintea lui Dumnezeu, ca El să toarnă binecuvântarea Lui peste tine. Mi-aduc aminte cu câtva timp în urmă, când eu împreună cu frații mei de trup îi slujeam lui Dumnezeu, dar cel rău vrăjmaș l-a fost pe urmele lor și l-a dezbrăcat de haina dragostei. Dar Dumnezeu Tatăl nostru să nu-i ține seamă fără de legile lor și să se lasă lor descoperiți din nou viețile lor, să-L primească pe Domnul Iisus. Mă voi bucura mult când voi asculta că și frații mei, împreună cu Tatăl meu, se vor întoarce la Domnul Iisus Hristos, lăudat să fie numele Lui Cel Sfânt. Nu după multă vreme, Tatăl meu a trecut printr-o primejdie pe care credeam că își va da Duhul. Dar la o simplă rugăciune, Dumnezeu mi-a ascultat rugăciunea mea și rugăciunea mamii mele, pe care l-a readus din nou la viață pe Tatăl meu. Dar numai căci El a uitat de legământul pe care l-a făcut. Dar eu cred cu siguranță că cel nu va pleca din viață până ne va primi pe Domnul Iisus Hristos. În această dimineață, facă bunul Dumnezeu să revasă harul Lui peste noi. Mă aflu în casa mea, în Londra, împreună cu fratele meu Leonard, și mă rog ca harul și pacea Domnului să coboare în inima Lui. Cu
cu ajutorul lui Dumnezeu. Îi mulțumim lui Dumnezeu în această dimineață, căci totuși a îngăduit să fiu în locul acesta. Toată cinstea, toată lauda, tot meritul îi se cuvine Domnului Iisus Hristos. Pentru că de bunăvoie și nesilit de nimeni a luat chip de om și a venit pe pământul acesta, a purtat coroană de spini pe capul lui și a brăzat brazde de sânge pe străzile Ierusalimului, ca tu și eu să fim astăzi mântuiți prin sângele lui cel sfânt. De aceea îi mulțumim, de aceea îi lăudăm numele lui cel sfânt, pentru că merită. Cuvântul Domnului spune în Psalmul 41: ferice de cel ce îngrijește de cel sărac, căci în ziua nenorocirii Domnul îl păzește și îl scapă de toate necazurile lui. Într-un alt cuvânt spune: mi se bucură inima când mi se zice haidem la casa Domnului. De aceea îi mulțumim lui Dumnezeu pentru harul Lui, pentru cuvântul care ne-a înzestrat în această dimineață. Nu sunt un mare predicator, dar Dumnezeu a lăsat harul Lui și binecuvântarea Lui peste noi. Mă rog în această dimineață ca toți aceia care vor asculta cuvintele Domnului să-L primească pe El, căci bunătățile Lui nu s-au sfârșit și îndurările Lui n-au ajuns la capăt. De aceea, în această dimineață, cred că am simțit în mâna Domnului, am simțit Fiul Duhului Sfânt. Aleluia! În numele Domnului Iisus Hristos s-a vorbit cuvintele acestea și mulțumim lui Dumnezeu. Amin.